Baciuci intră în concurs, Ana Iuhas din Ungaria. Dacă ieri am urmărit cercul și mingea, vedem acum că măciucile sunt un obiect pereche, care trebuie mânuite cu ambele mâini, dar de asemenea măciucile pot fi îmbinabile, ele formând așa ca un fel de bastonaș cu care se pot realiza diferite variante de mânuiri de dificultate sau mânuiri clasice. Fiecare obiect are mânuiri clasice, specifice. La măciuci putem să amintim cercurile mici cu fiecare măciucă în fiecare mână, moriștile, care practic sunt o înlănțuire de cercuri, lansările mici cu o măciucă sau cu ambele și, bineînțeles, lansările mari care servesc sportivelor pentru efectuarea riscurilor. Acele elemente cu rotația corpului. Fără greșeli majore, Ana Iuhas a terminat exercițiul cu măciuci.